decizi să pleci în Coreea de Sud sau cum a fost? Cam așa, Decid nu? și nu decid, mai mult împins de la spate. Ce se întâmplă? De către conducere. Lui Dinamo. Conducerea lui Dinamo, da. Mă întorc liber de contract de la Genoa. Da. Negociezi un salariu bun, să zicem. Da, stau un an în România, câștigăm o cupă, am câștigat Cupa României, după care pe adresa clubului vine o ofertă destul de bună la vârsta mea. Nu știu cât a fost. Da, de din Coreea de Sud. Da. Eu nu-mi doresc să plec. Așa. Eu nu-mi doresc să plec, dar nu-mi doream să plec. Se născuseră și copii, am 2 fete și atunci am vrut să rămân, de-aia m-am mulțumesc, la fel. De-aia am decis să și mă întorc, să stau mai aproape și să... Bine, da, acum ofertă bună pentru club, presupun că și pentru tine. Adică pentru mine, dar nu era... Ar fi fost cel mai mare salariu din cariera ta, ăla din Coreea de Sud, să zicem? A fost un salariu la fel de bun ca și cel din Italia. Okay. Dar nu era scopul meu principal acela de a mă gândi să mă duc să câștig bani. Nu știu, așa am fost eu făcut. Eu dacă m-am dus într-un loc și o să revin după cu discuția, am vrut să mă simt întâi eu bine. Adică dacă aveam plăcerea asta și îmi plăcea cum trăiesc viața numai sportivă și socială și locul unde eram, pentru mine era ok. De dovadă de asta, mie mi-a părut rău că plec din Italia, dar fusese întras pe linie moartă, nu s-au mai găsit alte alternative de a continua acolo și decât să stau încă un an pe capul oamenilor, am decis să am rupt de bilateral contractul și așa, și te împinge conducerea, luăm și noi niște bani, îți iei și un salariu. Du-te că cumva, dacă vrei să rămâi, o să vezi tu cumva o țigăneală românească. Adică nu prea ți-a plăcut cu toată relația ta cu Cristi Borcea și cu Nicolae Badea și cu toată conducerea de atunci, nu? Da. Adică discuția a fost corectă din partea lor și din partea mea, dar ei lovindu-se de refuzul ăsta al meu și neavând poate ani buni din spate, pentru că când m-am întors n-a fost un an wow, am reușit, am participat, am luat cupa, dar evoluțiile mele n-au fost unele foarte bune. Dar Dinamo cât a încasat pe tine? Adică despre ce sumă vorbim? Cred că 600.000 plus TVA, ceva de genul ăsta. Okay. Da, o chestie... Pentru jucător, în momentul acela aveam 30 de ani aproape. 29-30 de ani. Venit liber de contract, deci luat prima dată vândut în Italia. Erau profit 100% cu tine, da. Au făcut profit. Așa. Plec în Coreea, stau o săptămână, nu vreau să semnez, mă întorc. Ce găsești acolo? Găsesc un oraș mai mult sat, adică după ce că nu-mi doream să plec și să mă duc și impactul după atâta drum, să vezi 2 blocuri în construcție, un rând de porumb și altul imediat după de Floarea Soarelui, te pune la pământ. Așa. Baza era superbă. Erau ani când se investea foarte mult în Coreea și toate echipele aveau în spate combinate, uzine, bani foarte mulți. În fine. Dar nu m-am simțit, n-am vrut să rămân. M-am reîntors, iar o discuție foarte dură și convins până la urmă și de impresare, am plecat. A zis ok, mi-am luat familia, o parte din familie și aici, iarăși, aveam fetița, avea 7 luni și am decis să nu o luăm cu noi, fetița cea mică, cea mare avea 1 an și 7 luni și a fost greu. Adică au stat 5 luni în Coreea, în prima fază, iarăși greu, antrenamente extrem de dure și fără niciun pic de logică, adică era o militarie. La ei încă se simțea regimul ăsta comunist în care trăiau. Cel mai vechi sau cel mai în vârstă decidea tot și pe urmă, plus că totul era o chestie fizică, adică antrenamentele de 2 ore și ceva pe nisip,
pedepse, da, țin minte că am pierdut un meci amical în timpul săptămânii cu o echipă de unei universități și a zis cât a jucat? 90 de minute. 90 de minute alergare ca pedeapsă. Ceea ce nu mi s-a părut deloc, nici n-am alergat, m-am oprit. Adică cum ajunsesem la un nivel de lehamit în care făceam cam orice ca să plec. Da. Da, nu mi-a plăcut. Adică pe cea mai urâtă experiență, perioadă din viața. Cu toate că se câștigau banii, că erau foarte corecți dar n-a contat foarte mult lucrul acesta. De dovadă și plec, câștig cu ei un proces la TAS, dar pierd vreo 3 luni de pregătire. Da, e o perioadă când... Păi, eram în proces, nu puteam, în momentul acela nu era cu dreptul la muncă, trebuia să termine procesul respectiv ca să poți să te antrenezi cu o altă echipă. Acum e mult mai simplu, îți dă dreptul la muncă, adică să te antrenezi cu o altă echipă și procesul merge în continuare. Cine îl câștigă sau îl pierde trebuie să se achite suma respectivă.